Am venit azi la noul sediu Aquatia, la noul showroom, să realizăm un scape pe bază de piatră, o să folosim seiriu. Avem un acvariu de 90 cu 60 lățime cu 45 înălțime, ultra clar. O să-i dăm drumul la treabă. În principiu am făcut o mică simulare, pentru că în mod obișnuit socoteala de acasă nu se potrivește cu cea din târg, deși aveam de gând să facem un pic o altă așezare. Piatra nu se potrivește și atunci o să facem ceva care se potrivește. Acum sunt un pic obligat la cum le-am pus acum. Cu asta, cu aici să vin cu ceva important. Vrem să mulțumim sponsorului nostru de azi, Tetra, o companie care se laudă cu peste 70 de ani de activitate și care produce tot ce este nevoie pentru un acvariu, de la filtrare și iluminat până la hrană pentru viețuitoare, dar și acvarii complete. Găsiți mai multe informații despre Tetra în linkul din descriere. Deci, pe partea din față am creat o zonă de peșteri pentru a crea niște umbre. Îmi place foarte mult să mă joc cu umbrele, deși în momentul de față, având lumină foarte multă, nu sunt atât de evidente. Odată ce vom umple partea din spate, o să se vadă mult mai accentuat. Urmează să lipim pietrele și eventual să facem mici retușuri acolo unde nu se potrivesc chiar atât de bine. Hai să-i dăm drumul la treabă. Folosim un adeziv cu întăritor, se poate găsi la orice magazin de bricolaj. Deci mă chinui de 2 minute la o singură piatră care nu se potrivește. Nu vă pierdeți niciodată răbdarea. Trebuie să o sucim pe toate părțile până când va completa peisajul de care avem noi nevoie aici. Din când în când mai facem câțiva pași în spate ca să putem să vedem toată așezarea în ansamblu. Și pentru că nu vreau să zgâri sticla acolo unde piatra mea o atinge, folosesc un fel de tampon între ele. În momentul de față folosesc niște polistiren care are aproximativ aceeași culoare cu piatra. Îi punem un pic de superglue sau orice adeziv avem și aplicăm bucățica peste zona unde am pus adezivul. Chiar dacă suprafața este mai mare, mai mică de fapt și polistirenul meu este mai mare, îl lăsăm până se lipește, după care decupăm partea care nu ne interesează și care nu ne trebuie, astfel încât să nu fie nici vizibil la poză. Acum, după ce am terminat de fixat pietrele și le-am lipit pe toate, o să umplem toate golurile din spate cu perlon, astfel încât soilul pe care îl vom folosi sau orice substrat folosim să nu vină în față, să rămână la locul lui și să nu se scurgă pe zona din față unde vom avea niște nisip. Cam asta a ieșit până acum. Urmează să punem soilul și să continuăm cu partea din spate. Cred că ce a fost mai greu am finalizat. Soilul pe care îl folosim este Amazonia versiunea 2. Fiecare pungă vine cu un supliment care se va folosi doar atunci când avem un acvariu puternic plantat. Aveți grijă să nu vă lipiți pe mâini cu superglue cum am făcut eu, pentru că va fi greu să mai desfaceți punga. Suntem la a 3-a pungă de soil de 9 litri. Pentru cei care vor să facă economie, având în vedere că noi avem aici un întreg peisaj și vom avea niște dealuri practic, pot folosi umplutură, rocă vulcanică, material filtrant, se pot folosi diverse lucruri, astfel încât necesarul de soil să fie mai mic. Știm cu toți că nu e foarte ieftin. Deci
Deci partea de hardscape este aproape finalizată. Un lucru pe care îl vor mai face este să fac o legătură între piesele foarte mari de hardscape, care sunt individuale, pentru că în timpul mentenanței avem toate șansele să le deranjăm, să le dărâmăm, să facem să nu mai stea la locul lor. Așa că o să fac legătura între ele și o să le lipesc cu alte pietre care nu au niciun rol estetic și care vor fi acoperite de plante sau de soil și nu se vor vedea. Să purtați mănuși, altfel o să terminați cu degetele lipite. Eu nu fac treaba asta pentru că mi se pare că mă incomodează. Vă sfătuiesc să nu puneți nisipul atât de sus pe cât l-am pus eu, pentru că să vă umpleți de praf. Momentan, acvariul este gata. Vor urma câteva detalii în partea de jos, probabil undeva peste 2 săptămâni. Ciclarea se va face pe întuneric, pentru o perioadă de probabil 2 săptămâni, după care vom planta. Filtrarea se va face cu ajutorul unui Tetra Tech X1500 Plus, care a înlocuit seria veche X1200. Urmează să umplem acvariul.